Salut! Pentru fabricația Arcabor 2 au folosit cele mai avansate materiale compozite, identice cu cele utilizate la fabricarea rachetelor Arca Space. Aceste materiale ne-au permis să realizăm o structură ușoară, dar în același timp extrem de rezistentă, care conferă protecție avansată pilotului de Arcabor. Pilotul este protejat în 3 direcții de un stat sandwich de 10 cm grosime, format din materiale compozite și spumă organică. Siguranța pilotului este suplimentată prin prezența haloului și a bării de protecție la răsturnare. Absolut toate elementele structurii de Arcabor sunt executate integral manual la Arca Space. Arcabor 2 are o lungime de 4,2 metri, o lățime de 2,9 metri și o înălțime de 0,4 metri. Greutatea fără pilot este de 90 de kg. În funcție de greutatea pilotului, autonomia vehiculului este de circa 15 minute, timp în care poate parcurge o distanță estimată de 15 km. În continuare, Dumitru ne va prezenta informații despre structura campionatului mondial de Arcabor.